Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei mă aflu aici pentru a vă reaminti cât de puternici și minunați sunteți. Înainte de a începe citirea de astăzi, voiam să arăt, pentru că mi-a fost cerut. Acesta este setul de cărți pe care l-am folosit recent. A întrebat cineva și dacă mai sunt și alți curioși. Este un dita mai setul, dar e foarte mare și este absolut minunat. Pentru mine conexiunea cu acest set este una formidabilă. Din punctul meu de vedere, pentru mine personal, acest set este unul foarte pozitiv. Se numește Druidcraft Tarot. Da? Este bazat pe druizi, pe magia druizilor și este foarte pământean cumva, așa, natural, foarte organic. Avem aici împărăteasa, deci acesta este, da? Druidcraft Tarot. Sper să vă ajute pentru cei care au fost interesați. Bun. Să trecem la citirea zilnică, energia colectivă, evident. Țineți cont de asta și luați mesajele de care aveți nevoie. Avem cartea emoție, un castravete, adică plin de apă, semnul racului aici și luna nouă ca simbol. Asta mă duce cu gândul la familie. Vreți să manifestați o familie tradițională, pentru că racul reprezintă o familie tradițională. Am un element de lemn ars aici, pe semne că există ceva provocări de natură emoțională în familie sau poate la nivel sentimental. Ceva pasiune care poate s-a stins sau acesta fiind un element de foc, apa a stins acest foc, adică ați vărsat niște lacrimi care vă împiedică să manifestați simbolul lunii noi, o familie, o relație. Deci și o relație în sine este tot un fel de familie. Și avem cifra 4, ceva emoțional, ceva provocări posibil de natură emoțională în casă. Căci 4 este cifra casei, dar și a stabilității. Sau poate o ușoară instabilitate emoțională aici. Haideți să vedem despre ce este vorba mai departe. Să o așez așa ca să se vadă. Dar mai iau și o carte din aceasta. Cărțile acestea au suferit un mic accident pe mâna puștoaicei mele. Fluturele, care vorbește despre a duce relația la nivelul următor, a ne vindeca copilul interior și la creștere. O creștere. Deci aici ceva s-a stins pentru a renaște, pentru a se transforma. O situație veche i-a sfârșit în legătură cu relația în care sunteți implicați. Chiar dacă poate nu în mod direct, ok, în mod indirect, tot relaționăm. Planeta intelectului Mercur se mută în balanță, în semnul relațiilor, relației cu mine însămi și relației cu ceilalți. Până pe 29 octombrie va fi cam despre relații povestea. Haideți să vedem. Haideți să vedem. Evident că iau acest set de tarot pe care vi l-am prezentat mai devreme. Uite, o să pun una așa. Nu. Le las aici pe centru. Atât că e foarte mare și mâna mea e mai mică și greu de lucrat, dar pur și simplu îmi scoate în evidență niște lucruri formidabile acest set.
Nu pentru toată lumea poate avea, evident, această abordare. Contează cum suntem și noi. Relația, planul financiar și starea noastră emoțională, sănătatea și așa mai departe. Bun, relația. Iată acest conflict interior despre care vorbește și cartea emoții. Racul este însăși guvernatorul, racul însăși este guvernat de lună și avem același simbol aici, o intenție nouă. Ne dorim ca relația noastră să fie una armonioasă și să treacă la următorul nivel. Pentru că drumul pe care se află acum sau momentul acesta din spațiu și din timp este unul închis. Felul în care relația voastră în acest moment evoluează, posibil să aducă provocări provocări și povară. Provocări și povară. Și aici avem regele de monede. Cineva care a fost stabil până acum în relație, posibil să se lase ghidat dintr-o dată de o pasiune. Aici este un conflict, să știți, este o opoziție teribilă. Pentru că personajul acesta, regele de monede, este un personaj foarte stabil. Și foarte stabil emoțional, dar și foarte stabil și pragmatic, așa, și genul acela de om care oferă foarte mult sprijin și suport. Ei, de această dată, omul la care voi vă gândiți are un conflict major și interior și el, la rândul și găsește că interacțiunea dintre voi doi s-ar putea să fie o povară. Sau aceștia sunteți voi, cei care țineți cu dinții de această stabilitate și ceva a ars aici, s-a stricat ceva, da? S-a dărmat. Iată că am și aici acest lemn, da, care arde și o flacără care s-a stins. Poate s-a stins pasiunea pentru unii dintre voi, bâtele sunt element de pasiune și atunci nu mai există pasiune aici. Și trebuie reaprinsă. Trebuie reaprinsă. Vestea bună din toată povestea asta este că există aici o șansă să aducem la lumină din întuneric ceva pozitiv, să încheiem un ciclu. Luna în general vine cu ciclicitate în viața noastră și atunci un ciclu, o povară s-a încheiat și situația poate redeveni stabilă. Dinamica dintre voi doi poate redeveni stabilă și poate trece la următorul nivel. În egală măsură, pentru unii dintre voi s-ar putea ca drumul acesta închis să fie și o separare, fiecare pe drumul propriu. Haideți să vedem despre ce este vorba. Unii dintre voi să știți că puteți avea ceva provocări cu mama. Poate relația cu mama voastră nu funcționează foarte bine și atunci vă dă peste cap la nivel emoțional starea de bine, efectiv starea de bine. Să vă agite sufletul. De ce este luna aici? 3 de monede. Vreți să faceți relația să funcționeze și să aibă un nou început. Șansele sunt majore ca și persoana la care vă gândiți voi să aibă aceeași abordare și să-și dorească
și ei la rândul lor, da, persoanele la care voi vă gândiți, să reaprindă focul. Aici lipsește pasiunea. Culoarea portocalie, chakra sacrală care reprezintă culoarea portocalie. Punctul nostru energetic al creativității, al sexualității, al curajului, al determinării, al acțiunii. S-a terminat pasiunea sau a existat un moment în care s-a zguduit așa pasiunea și atunci posibil persoana la care vă gândiți să fi fost mânată de o pasiune din afara casei. Unii dintre voi lucrați cu omul la care vă gândiți, vă este efectiv sub privire, sub ochi în fiecare zi, iar alții dintre voi pur și simplu vreți să depuneți un efort major, tot sufletul vostru vă îndeamnă către o pornire din nou pe calea aceasta a relației. 7 de monede. Este un moment de pauză, într-adevăr, în relația voastră, în care așteptați să vedeți ce urmează. Căutați să aflați vești, dar în egală măsură să știți că ceea ce se întâmplă astăzi este rodul unei evoluții, unor ani sau unui timp petrecut împreună. Deci, deznodământul de astăzi nu este de acum. S-a construit, dar a fost pas cu pas. Pierderea aceasta a pasiunii s-a produs pas cu pas. Poate ați fost prea preocupați de traiul zilnic, poate, nu știu, ați fost prinși în viață. Este o carte care spune că trebuie să aveți un pic de răbdare și să analizați pe ce drum vreți să o luați. Aici sunt foarte multe emoții implicate, să știți. Au fost foarte multe discuții, posibil certuri cu argumente și cuvinte spuse așa din suflet cumva, dar fără sens. Posibil jigniri. Ce văd aici este că acest conflict interior, da, v-a făcut de foarte multe ori să vă separați. Deci ne certăm și ne separăm, dar întotdeauna voi erați cei care spuneați e doar o ceartă, hai să ne vedem de viață în continuare. Ei erau disponibili să reîncerce, să se readapteze, dar iată că s-a ajuns și la un moment de răscruce în care să nu puteți avansa. Adică aveți impresia acum că deși voi erați obișnuiți cu stilul acesta de a face lucrurile, dintr-o dată parcă nu mai aveți parte de același răspuns din partea lor. Mi-a căzut o carte pe jos și avem Marea Preoteasă aici. Veți afla niște lucruri care v-au fost ascunse, dar nu cu o conotație negativă. Ceva nu știți aici. Unii dintre voi, într-adevăr, s-ar putea să fiți în fața unui om care a ales să își pună pasiunea în altcineva, sau pur și simplu veți înțelege niște lucruri așa din suflet despre omul acesta care vă pot ajuta la reluarea relației, da. La a o duce la alt nivel. Ia uitați, 10 de bâte. Situația așa cum este ea acum, să știți că nu se îndreaptă. Se confirmă 10 de bâte cu 10 de bâte. V-ați certat mult și ați spus multe lucruri. V-ați certat așa ca doi tauri la toridă, știți cum e.
incredibil așa ceva. Dați un pic, cam tot alunecă cărțile, e foarte interesantă dinamica, pentru că evitați, atât voi cât și ei, evitați confruntarea. Și aici avem magicianul și 7 de bâte. Unul dintre voi a manipulat discuția sau atacă verbal, iar celălalt se apără. Marea preoteasă mai spune și că trebuie să avem un nivel de înțelegere foarte profund și posibil să ne cerem scuze împreună, unilateral, da? Ambii parteneri trebuie să-și ceară scuze. Și mai este ceva, cu cât sunteți ignorați mai mult, cu atât mai tare vă enervați, dar și mai atrăgători devin ei. Dacă vreți o soluție în această privință, este nevoie să transformați 7 de bâte în asul de bâtă, care să vină cu succes pentru voi. În asul de bâte, da? Asul de bâte înseamnă curaj, inițiativă și determinare, să încep ceva nou, mai ales la nivel de pasiune, și să am succes în direcția aceasta. Aveți putere mare de manifestare. Dacă voi vă doriți înapoi această persoană, nu va fi azi, nu va fi mâine, un ciclu de lună nouă către lună plină durează 6 luni, pentru că vorbim de același semn. Dacă se produce acum în Scorpion, va dura 6 luni până să se manifeste și luna plină în Scorpion. Și atunci vorbim despre aduce relația la alt nivel, dar este nevoie de pas cu pas. De pas cu pas. Pe partea de serviciu, sunteți foarte îngrijorați din cauza neajunsului financiar și vreți să reveniți. Vreți să reluați un serviciu vechi sau voi vreți să rămâneți în locul în care sunteți, dar s-ar putea să nu se mai poată. Să nu se mai poată din cauza că sunteți obosiți. Serviciul în sine să nu aibă niciun fel de problemă, dar vă simțiți foarte obosiți și vreți o reluare, adică altceva. Vreți alt serviciu. Așa cum am spus, ar putea ca unii dintre voi să lucrați, să faceți parte practic din același colectiv, voi să vreți reluarea și ei să fie foarte închiși și retrași. Aici văd o rezistență la energia, la frecvența banilor. Cumva sunteți foarte prinși în gândurile voastre și în traiul zilnic și asta vă împiedică cumva starea de abundență, să știți. Opt de cupe. Vorbește despre plec din locul ăsta și las totul în urmă. Pentru a ieși din impasul financiar trebuie să faceți o schimbare majoră. Să lăsați în urmă cumva problemele acestea, dar printr-o schimbare. Posibil de serviciu, posibil de job. Sau din cauza problemelor financiare, posibil să fie nevoie să vă schimbați locul în care stați, în care locuiți. Și avem soarele aici ca și clarificare, dar reușiți. Intrați pe o nouă direcție, se face până la urmă lumină în povestea asta și rezolvați problemele financiare cu încredere. Veți primi ajutor divin în sfera aceasta să vă rezolvați problemele financiare. Unii dintre voi s-ar putea să vă adăpostiți în sânul familiei, să mergeți înapoi acasă, da, unde erați mici, s-ar putea să fiți nevoiți să vă mutați înapoi cu părinții sau va fi nevoie să înfruntați această mică provocare, mic hop și să nu faceți pasul ăsta către a merge înapoi la părinți, pentru că vă puteți descurca singuri.
Ce avem aici? Steaua. Iată. Deci veți rezolva cu un ajutor din partea unei femei sau posibil de la familia voastră veți rezolva. Nu este necesar să vă dați peste cap pentru că ieșiți din impasul acesta financiar. Dacă vorbim despre un serviciu efectiv, veți găsi sprijin într-o femeie. Dacă veți merge la interviu, va trebui să faceți un drum pentru asta și veți rezolva, va avea un deznodământ fericit. Pe partea emoțională, starea voastră de sănătate este una destul de stabilă. Depuneți niște eforturi în această direcție, adică s-ar putea să fiți sub tratament pe care trebuie să-l urmați cu strictețe sau temeinic să aveți o rutină a unui tratament pentru care vorbiți destul de mult cu cineva, da? S-ar putea unii dintre voi să aveți rețete lunare de luat pentru care trebuie să cheltuiți o sumă de bani, dar situația este sub control. Ca și stare emoțională aveți nevoie de un pic de echilibru și doar comunicarea sau să lucrați la modul în care voi comunicați și transmiteți mesajele la nivel de empatie, poate a ne pune și în bocancii celuilalt. Asta ne va aduce echilibru și stabilitate. Cumva aici, în sfera relațiilor, văd că a fost o luptă care pe care. El a zis, eu am zis și așa mai departe. Și atunci, cu Mercur acesta în balanță și cu 6 de monede aici, văd că este nevoie de o comunicare egală, da? Bilaterală, adică trebuie să auzim și părerea celuilalt pentru a ne asigura că avem parte de ceva fructuos de acolo, că toată lumea iese bine, să fie bine pentru toată lumea, asta aud. Iată, Asul de cupe. Da, să fie bine pentru toată lumea, este o lună a iubirii și este o lună în care puteți să vă rezolvați toate problemele din zona iubirii, din zona relațiilor, cu vorbă dulce. Vorba dulce, să știți că mult aduce și ascultatul, nu auzitul. Și iată, Marea Preoteasă vorbește despre faptul că știți exact care, cine, când și cum, cine a greșit, cât a greșit, el a spus, dar și eu am spus. Hai să ne întâlnim la mijloc. Este o lună unde numitorul comun va fi comunicarea obiectivă, să-l las și pe celălalt de lângă mine să vorbească. Dacă voi nu ați fost lăsați până acum să vorbiți, este nevoie să ieșiți din gardă și să aveți curajul să spuneți: uite, eu cred că putem să rezolvăm așa. Foarte interesant. Ca semne astrologice aici avem simt preponderent Taurul, Racul, Săgetătorul, foarte puternic, Gemenii, Peștii, Balanța, Fecioara și Capricornul. Vedeți cum vă raportați la aceste semne astrologice. La serviciu avem Soarele, posibil Leu, Vărsător, Pești, foarte pregnant Peștii, iertați-mă, Gemenii și Taurul. Iar la starea emoțională avem Peștii, toate semnele de apă, Scorpion, Pești, Rac, Taurul, Săgetătorul și Capricornul. Să știți că simt o energie, foarte multă energie fixă. În sensul că dacă au existat discuții până acum, fiecare a ținut la propriul argument fără să se deschidă puțin. Știu că s-au petrecut lucruri, știu că unii dintre voi aveți vieți complicate, tare, că s-au petrecut multe acolo, multe de zis, multe de așa, dar dacă relația nu mai merge și pace, măcar să aveți
acum curajul și determinarea să vorbiți despre asta, pentru că dacă a ieșit cartea aceasta cu fluturile aici, există un moment de creștere, va fi neapărat nevoie să faceți acest pas. Avem nevoie să vindecăm copilul interior, adică să înțelegem tiparul după care noi operăm în viața noastră, altminteri vom repeta, să știți, același tip de trăire, același tip de om cumva, dar cu alt nume și cu alt prenume în viața noastră. Și este un moment de vindecare emoțională acesta. Câte două au ieșit pentru fiecare. Iată, aici este cheia, soluția pentru voi către asul acesta de cupe, către împlinirea emoțională aici în sfera sănătății, dar care vă va face să vă simțiți bine și la nivel emoțional și mental și fizic. Și delfinii, care înseamnă practic iubire din aceea profundă de suflete pereche, da? Voi veți da tonul. Voi veți da tonul. Dacă ați ieșit dintr-o relație acum, dați-i pace, lăsați-o să plece, dar încercați să folosiți cumva prin puterea și înțelepciunea voastră niște termeni amiabili, pentru că această experiență pe care o trăiți acum este cheia pentru un viitor mai bun. La bani și emoții, să știți că aici aveți simbolul libelulei care vorbește despre fertilitate, adică despre creștere continuă, despre faptul că dacă acum nu am bani sau siguranță materială, clar eu am, dar nu am acum, și este important să spuneți acum am provocarea asta, pentru că astfel universul va înțelege că este doar ceva temporar, nu că voi vibrați în frecvența sărăciei sau a lipsei. Și ancora. Știu clar că rezolv, că situația este stabilă. Deci acum se transformă situația cu fluturile aici în funcție de ceea ce veți gândi voi și veți emite către univers și veți materializa abundența, soarele și steaua, adică dorința mea de abundență și de stabilitate se îndeplinește. Iar aici la starea emoțională, iată, avem căluțul, care este un simbol de mișcare, de progres, de acțiune, și trandafirul, care spune că viziunea mea, emoțiile mele, modul în care eu gândesc, îmi va crea efectiv realitatea în care mă regăsesc în fiecare zi. Și spune aici Marea Împărăteasă, Marea Preoteasă, iertați-mă, cu asul de cupe, spune că dinăuntrul tău, dragă suflet, nu poți să scoți decât iubire, că în tine există iubire, frumusețe cu trandafirul aici, lasă-o la suprafață să iasă, gânduri bune, lasă gânduri bune să iasă din tine, lasă iubire să iasă din tine, lasă înțelegere, pentru că ce dai aia primești, înapoi va veni către tine iubire și înțelegere. Mai iau o cărticică. Sfat general, să luați toată experiența de până acum, dinamica aceasta din care faceți parte acum și ceea ce trăiți acum, în momentul vorbirii, și să le transformați, să folosiți experiența voastră în favoarea voastră, pentru că deja vă știți lecția, ați fost acolo, ați făcut asta, puteți închide ciclul astfel încât să nu se repete. Este o citire, să știți, profundă, dragilor, pentru cei care se raportează la spiritualitate și la lucrurile înțelepte în general. Este o citire evolutivă. Eu vă îmbrățișez cu dragi, din nou, voi sunteți cei puternici, voi sunteți cei care aveți cheia vieților voastre. Cheia vieții voastre este în mâna voastră, nu decide nimeni pentru voi, nimeni altcineva. Vă îmbrățișez tare, multă sănătate să aveți, mult spor în toate și să ne reauzim sănătoși. Pa, pa!